Armata rusă continuă să bombardeze orașele Ucrainei de mai bine de 4 săptămâni. Rușii au atacat cu rachete Lvovul, au preluat controlul asupra orașului Slavutici, unde locuiește personalul centralei nucleare avariate de la Cernobâl, și au bombardat suburbiile din vestul și estul capitalei Kiev. Între timp, Vladimir Zelenski a anunțat că a discutat cu omologul său polonez și că i-a cerut tancuri, sisteme antirachete, dar și armament antinaval. Zelenski a spus că armata sa are nevoie de toate astea pentru a păstra integritatea nu doar a țării sale, dar și a întregii Europe. Incendiile de vegetație nu au contenit nici astăzi în țara noastră. Numai în ultimele 24 de ore, salvatorii au stins 345 de focare, multe dintre ele amenințând casele oamenilor. Salvatorii roagă insistent cetățenii să nu dea foc la iarba uscată, mai ales că au de suferit și mii de animale de câmp. Avansarea terestră a trupelor rusești în Ucraina pare să bată pasul pe loc, dar s-au intensificat bombardamentele cu rachetă la distanță. Presa din Ucraina scrie că militarii lor ar fi recucerit unele poziții în apropiere de Kharkov și Kiev, în timp ce pompierii de la Lviv au avut nevoie de toată noaptea ca să stingă incendiul declanșat la un depozit de combustibil după atacul cu rachete al rușilor. După bombardamentele de ieri de la Lviv, pompierii au avut nevoie mai mult de 14 ore pentru a stinge incendiul declanșat la depozitul petrolier. Mai mult a fost nevoie și de echipamente speciale de protecție, pompierii fiind în picioare toată noaptea trecută. Azi dimineață, Ministerul Rus al Apărării a anunțat că a lovit ținte militare din orașul Lviv din vestul Ucrainei cu rachete de croazieră de înaltă precizie, iar în afară de depozitul petrolier a țintit și într-o uzină din oraș în care se reparau sisteme antirachetă, stații radar și tancuri. Rusia a folosit de asemenea rachete cu rază lungă de acțiune de pe mare pentru a distruge un arsenal de rachete S-300 și a lovit o serie de drone, a mai declarat purtătorul de cuvânt al Ministerului Rus al Apărării. În acest context, un consilier al ministrului ucrainean de externe a declarat că guvernul ucrainean ar trebui să se gândească să disperseze stocurile de combustibil în viitorul apropiat, ținând cont de acțiunile rușilor. În total, 4 explozii puternice s-au produs la periferia Lvovului, creând panică în întreg oraș, unde sunt refugiați mii de ucraineni care încă nu au părăsit țara. Potrivit Euronews, 4 oameni au fost răniți. Primarul orașului Lviv a declarat că prin acest atac rușii i-ar fi trimis salutări președintelui american Joe Biden, care în aceste zile s-a aflat în Polonia, Lviv fiind situat la doar 70 de kilometri de granița poloneză. Lumea trebuie să înțeleagă că amenințarea este foarte gravă, a declarat Andrei Sadovi, scrie Mediafax.ro cu referire la BBC. Iar forțele aeriene ale armatei ucrainene au calificat atacul drept o palmă dată peste față președintelui american, care s-a aflat la Varșovia, adică cam la 10 minute de zbor de Lviv. Dimineață, pe unele pagini de Telegram au apărut imagini noi cu lansarea rachetelor rusești de pe mare de noaptea trecută, precizându-se că drept ținte ar fi fost depozitele de armament ale armatei ucrainene. Nu se precizează însă locația. Între timp, armata ucraineană a anunțat că are cucerit mai multe teritorii în apropiere de Kiev. Armata ucraineană susține că a reușit să izgonească pe militarii ruși dintr-o localitate din regiunea Sumi. Acolo mai mulți soldați ruși au fost luați prizonieri. De cealaltă parte, și tabăra adversă a anunțat că a luat prizonieri 61 de militari ucraineni într-o suburbie a Kievului. Soldații de bunăvoie s-ar fi predat. În același timp, astăzi au fost create mai multe coridoare pentru refugiați, inclusiv în Mariupol. La plecare, oamenii au filmat imagini cu dezastrul de acolo.
Potrivit autorităților de la Mariupol, 90% din blocurile de locuit au fost distruse. Pe unele străzi zac cadavre, iar alți civili și-au înmormântat rudele în curți pentru că nu au avut acces la cimitir. Primarul localității povestește că oamenii au trăit momente de groază în ultimile zile. Никто никакой помощи не помогал. Квартиры горели, просили, тушите, помогайте. Никто это не делал. Умирая на глаза, ни воды, ни есть, ничего. Astăzi s-au împlinit 32 de zile de la începutul războiului din Ucraina. După ce ieri localnicii din Slavutici au protestat, iar pentru a dispersa mulțimea sau a băga frica, militarii au tras focuri de armă în aer, astăzi au ieșit în stradă localnicii din Herson. Acolo soldații ruși au folosit grenade lacrimogene. Hai tu te Armata rusă a ocupat de câteva săptămâni orașul Herson din sudul Ucrainei, dar se confruntă cu proteste aproape zilnic. Armata ucraineană a lansat o contraofensivă asupra orașului Herson, singurul centru urban important cucerit complet de forțele ruse, a anunțat anterior un înalt oficial al Pentagonului. Pe de altă parte, regiunea separatistă Lugansk, a cărei independență a fost recunoscută doar de Moscova, ar putea organiza în curând un referendum pentru a decide dacă teritoriul să adere la Federația Rusă, a declarat astăzi așa numitul lider al acestui teritoriu. Vladimir Zelenski a cerut din nou Poloniei tancuri, avioane de luptă și sisteme antirachetă. Liderul ucrainean a spus că a discutat despre aceasta cu omologul său polon. Zelenski susține că în joc este pusă securitatea și integritatea teritorială nu doar a Ucrainei, dar a întregii Europe. Говорив також сьогодні з президентом Польщі Анджеєм Дудою двічі про наших людей, які знайшли захист на території Польщі, і про необхідність посилення нашої спільної безпеки, безпеки наших держав, безпеки насправді для всіх європейців. Zelenski a spus că i-a cerut omologului său polon avioane, tancuri, sisteme antirachetă și armament antinaval. Це те, що є у наших партнерів, що у них просто припадає пилом. Зрештою, це все для свободи не тільки України, для свободи Європи. Бо для всіх на континенті не може бути прийнятним, якщо під ризиком зіткнення з російськими загарбниками опиниться держави Балтії, Польща, Словаччина, увесь схід Європи. Zelenski însă nu a anunțat dacă a primit un răspuns afirmativ de la președintele polonez. Un plan al Poloniei de a trimite avioane de luptă în Ucraina printr-o bază americană din Germania pare să fi fost abandonat după obiecții ale SUA, în pofida rugăminților ucrainenilor. Washingtonul se teme că astfel de măsuri ar putea duce la o confruntare directă între forțele NATO și armata rusă. Iar rușii au publicat imagini cu ministrul adjunct al apărării care i-a decorat pe mai mulți soldați răniți în războiul din Ucraina. Ca o ironie a sorții, acesta i-a urat unui soldat rus rămas fără un picior să se pună mai repede pe picioare. De la începutul războiului în Ucraina, autoritățile ucrainene au anunțat că ar fi murit peste 16.000 de soldați ruși. Moscova însă spune că acest număr ar fi mai mic, ultimele cifre oficiale fiind de 1.300 de militari. Nu se cunoaște câți au fost răniți, nici tabăra ucraineană nu își anunță pierderile. Ministerul Apărării din Rusia a anunțat că militarii ruși ar fi asigurat evacuarea 90 de cetățeni moldoveni, ruși și ucraineni din Herson în Federația Rusă. Pe de altă parte, Ministerul Afacerilor Externe și Integrării Europene de la noi infirmă pretinsele adresări din partea misiunilor diplomatice moldovene privind evacuarea cetățenilor din regiunea Herson. Aceste imagini au fost publicate de agenția rusă TASS. Din materialul video se vede cum mai mulți oameni cu bagajele în mâini urcă în autobuze, iar ulterior coloana pornește la drum, în fața autobuzelor fiind tehnică militară.
Ministerul Apărării din Rusia a emis un comunicat în care afirmă că militarii ruși ar fi asigurat evacuarea 90 de cetățeni ai Rusiei, Republicii Moldova și Ucrainei din centrul orașului Herson, în Federația Rusă. În piața centrală a orașului Herson, militarii ruși au asigurat transportarea în siguranță pe teritoriul Federației Ruse a tuturor celor care și-au exprimat dorința de a părăsi zonele operațiunii militare speciale. La sosirea în Rusia, oamenii și-au împărtășit impresiile despre ceea ce au trăit în ultima vreme. Se arată într-un comunicat emis de minister. Totuși, nu este specificat clar câte din cele 90 de persoane ar fi din Moldova și Ucraina. Pe de altă parte, Ministerul Afacerilor Externe și Integrării Europene de la noi infirmă informația distribuită de presa rusă cu privire la pretinsele adresări din partea misiunilor diplomatice moldovene privind evacuarea cetățenilor din regiunea Herson. Totodată, reprezentanții MAIE fac apel la calm și îndeamnă cetățenii să se informeze din surse oficiale și credibile, menționând că pentru cetățenii moldoveni din Ucraina rămân active în regim non-stop liniile telefonice de urgență ale misiunilor diplomatice. După protestul organizat în fața ambasadei ruse la Chișinău, ambasadorul Lilian Dari a fost chemat să ofere explicații la sediul Ministerului Rus de Externe. Convocarea ambasadorului a fost confirmată de Ministerul nostru de Externe, care a precizat, printre altele, că autoritățile au întreprins toate măsurile ce se referă la siguranța sediului misiunii diplomatice. Prin chemarea ambasadorului, Rusia încearcă să intimideze autoritățile din Republica Moldova, consideră analistul politic Ion Târguț. Acesta este protestul care a supărat Federația Rusă și din cauza căruia ambasadorul Republicii Moldova, aflat la Moscova, a fost chemat să ofere explicații la sediul Ministerului Rus al Afacerilor Externe. Convocarea lui Lilian Dari a fost confirmată de purtătorul de cuvânt al Ministerului de Externe de la Chișinău. Ministerul Afacerilor Externe și Integrării Europene confirmă convocarea ambasadorului Republicii Moldova în Federația Rusă la Ministerul Rus al Afacerilor Externe și exprimarea unui protest în legătură cu mitingul de la Ambasada Rusiei la Chișinău din 24 martie. În acest context, MAIE menționează că autoritățile au întreprins toate măsurile stipulate în Convenția de la Viena, care se referă la siguranța sediului misiunii diplomatice. Totodată, subliniem că legislația țării noastre garantează drepturile și libertățile fundamentale ale omului. Chemarea lui Dari la sediul Ministerului Rus de Externe a fost discutată și de invitații misiunii Cutia Neagră de la TV8. Potrivit directorului Institutului de Politici și Reforme, nu sunt motive pentru care ambasadorul Republicii Moldova la Moscova a fost chemat pentru explicații, deoarece protestatarii au respectat legea și securitatea tuturor, inclusiv a sediului ambasadei, a fost asigurată. Mai ales în Republica Moldova, știm foarte bine că războiul este lângă noi, să fie asigurat un calm, să nu se fie atâțate spiritele. Și eu cred că Republica Moldova, cetățenii Republicii Moldova au demonstrat acest lucru prin efortul propriu. Iar în Republica Moldova, spre deosebire de Federația Rusă, cetățenii mai pot să protesteze. Iar analistul politic Ion Târguță consideră că acțiunea prin care ambasadorul Republicii Moldova la Moscova a fost chemat pentru explicații nu este altceva decât o încercare de intimidare a autorităților de la Chișinău. Rusia nu face altceva decât să încerce să intimideze guvernul de la Chișinău pentru niciun fel de acțiuni. Și cred că asta este principalul scop pe care îl urmărește și Guvernul Federației Ruse, și Ministerul lor de Externe, și Ambasada de la Chișinău și așa mai departe. Dar nu doar la Chișinău se întâmplă asemenea demonstrații. Ați văzut ce s-a întâmplat la Varșovia azi? Oamenii au protestat acolo chiar dacă a venit Joe Biden. De la începutul războiului, sute de mii de oameni din mai multe țări ale lumii au ieșit în stradă ca să transmită mesaje de susținere pentru poporul ucrainean și de condamnare a acțiunilor ruse. Și în câteva orașe din Rusia au fost proteste, dar manifestațiile s-au încheiat cu reținerea participanților. A fost o săptămână de foc la propriu. Incendiile de vegetație au cuprins practic întreg teritoriul țării. Numai în ultimele 24 de ore, salvatorii au intervenit la stingerea a 345 de focare. Bunăoară, un incendiu de vegetație a izbucnit azi dimineață în apropiere de satul Dânceni, Ialoveni. Focul, aliat cu vântul, s-a răspândit cu repeziciune, amenințând casele oamenilor din apropiere.
Imaginile cu flăcările care pârjoresc totul în jur pe câmpurile din apropierea Ialoveniului au fost publicate pe o rețea de socializare. Vâlvătaia s-a extins repede, iar din imagini se vede cum a ajuns în apropierea unor locuințe, casele fiind învăluite de fum. Apelul la serviciul 112 a fost recepționat la 11:50 de minute. Potrivit oamenilor, focare imense de ardere se îndreptau cu repezeciune spre mai multe sectoare de vile din apropierea localității Benceni, raionul Ialoveni. La fața locului au intervenit 4 echipe de salvator pentru localizarea arderii. Potrivit IGSU, în ajutorul pompierilor au sărit localnicii și administrația locală. La ora 14:00, focarele de ardere au fost stinse fără de a afecta casele oamenilor. Potrivit primelor estimări, incendiul a compromis terenuri pe o suprafață de 40 de hectare. Circumstanțele cazului se stabilesc. În ultimele 24 de ore, angajații Inspectoratului General pentru Situații de Urgență au lichidat 345 focare de ardere a vegetației uscate. În această săptămână a fost înregistrat un număr record de incendii de vegetație. Pompierii au elaborat și o hartă a focarelor de incendii. Ieri, salvatorii au luptat cu flăcările în apropiere de satul Ivancea, Orhei, dar și în satul Dezghincea, în apropiere de Comărat, unde s-a declanșat un incendiu chiar în apropiere de calea ferată. Pe lângă hectare întregi de vegetație uscată care au fost cuprinse de flăcări în diferite regiuni ale țării, acum 2 zile focul a mistuit și o porțiune din pădurea de pini din apropierea parcului Valea Morilor din capitală. Precis cineva i-a dat foc intenționat sau dintr-o prostie sau dintr-o nebunie. Deși aprinderea intenționată a incendiilor este interzisă prin lege, unii tineri dau foc la copaci sau iarbă uscată, se filmează și apoi se laudă cu asta pe rețelele de socializare. Despre fenomenul îngrijorător care s-a amplificat în această săptămână a vorbit și președinta Maia Sandu. Șefa statului a cerut Parlamentului să înăsprească amenzile pentru cei care dau foc la miriște. În prezent, cetățenii care aprind vegetația riscă până la 4.500 de lei, iar companiile până la 15.000 de lei. Distrugerea de proporție a masivelor forestiere este sancționată cu o amendă de până la 67.000 de lei pentru persoanele fizice și până la 350.000 de lei pentru cele juridice sau de la 3 până la 7 ani de închisoare. Astăzi se împlinesc 104 ani de la unirea Basarabiei cu România, eveniment care a dus la formarea României Mari de la sfârșitul anului 1918. Dacă în anii precedenți acest eveniment era marcat cu discursuri pompoase și marșuri organizate de unioniști, astăzi acestea au lipsit cu desăvârșire. Majoritatea politicienilor s-au limitat cu mesaje postate pe Facebook. La 27 martie 1918, Sfatul Țării a adoptat o declarație care a precedat Marea Unire. Documentul a fost ulterior anulat la 28 iunie 1940, când Rusia a anexat din nou Basarabia în baza pactului Ribbentrop-Molotov. În anul 2017, pe 27 martie, președintele României Klaus Iohannis a semnat decretul privind promulgarea legii pentru declararea zilei de 27 martie. Ziua Unirii Basarabiei cu România ca zi de sărbătoare națională. Sărăcia și pensiile mici îi fac pe oamenii în vârstă să iasă la marginea drumului pentru a vinde ceea ce mai reușesc să adune de prin gospodărie. Ouă, ulei, vin sau câteva kilograme de cartofi din grădină, cam astea poți găsi pe tarabele de la care vând unii bătrâni din raionul Căușeni. Poți sta și zile întregi în speranța că cineva se va opri din drum și va cumpăra marfa lor. Doar așa, spun ei, pot găsi, agonisi bani de medicamente și cele necesare pentru a supraviețui.
Așezați pe câte un scaunel adus de acasă și în așteptarea cumpărătorilor. Așa i-am găsit pe Moș Nicolae și mătușa Raisa din localitatea Grigorievca, raionul Căușeni. Bătrânii de 63 și 79 de ani și-au amenajat o tarabă pe marginea drumului, pe care au pus tot ce au prin gospodărie. Ouă, vin, ulei, cartofi, dar și alte produse obținute cu muncă prin gospodărie. Au lucrat toată viața la fermă și pe câmpuri, dar acum sănătatea nu le mai permite. Pensia este mică, așa că supraviețuiesc cum pot. Înainte mai lucram, că putem, dai, la fermier, ne ducem și mai lucram, da, mă? Nu e, dai, am o sănătate, da, mă. Nu poate, da, mă. Ar vrea să țină pentru ei produsele, dar au nevoie de bani, ne-au mai spus ei. Pensia pe care o primesc nu le ajunge pentru gaz și electricitate, iar de medicamente nici nu mai pomenesc. Iicica! Скушала б самі, ну, треба таблетки. Вино не п'ю, бо не зя. Фачим, коли не ажунжі пенсія, в омії жмататі, ще з водаї, кум страєш, к омії жмататі. К омії жмататі, ну, спати, де трейт. Ну, не ажунжі, де платити газу, світу, де дай, ну, не ажунжі. Що май треба де мінкати чого, це мінкаємо. Bătrânii așteaptă uneori ziua întreagă în speranța că se vor opri cineva să le cumpere marfa. Deseori însă pun produsele în torbă și pleacă cu ele înapoi acasă. Ia cât o cupă așa. A ne cupă? Tac până sună zat. Este ocupatele? Не дуже. Зараз денег нема у людей. Так, у таких, як я, нету денег, а от такі, які багаті, вони знайдуть в супермаркетах, кругом собі все таке візьмуть. Аж септем. Так с опрыв его машины, бери, ну, напой акасы, кумай винет, аж аж те дочку ты эту. Potrivit Biroului Național de Statistică, în 2021 aproape 25% din populația Republicii Moldova avea peste 60 de ani, iar pensia pentru limită de vârstă acoperea valoarea minimului de existență pentru pensionari, dar nu și în cazul beneficiarilor de pensii care au muncit în sectorul agricol. Doamnelor și domnilor, acestea au fost informațiile despre care am reușit să vă spunem astăzi. Rămâneți pe TV8, ne revedem săptămâna viitoare, să aveți o seară liniștită!